aflu aici, la invitația Casei Regale a României. Este seara regală dedicată curajului civic, unde au fost premiați studenți, elevi, dar și persoane care arată că se poate și cu puțin să împingi înainte domeniul în care activezi. Mulțumesc mult pentru această onoare din partea familiei regale și simt că avem valori comune și că putem să construim împreună, indiferent de nivelul la care ne aflăm, o Românie mai bună.